În acest videoclip o să vă arăt cum să curățați shaverul vostru de la Babyliss Pro. Haideți să trecem la treabă, este foarte important. O să vă dau și câteva tipsuri de ce trebuie să țineți cont și să aveți grijă. Este foarte simplu de curățat. Efectiv, apăsați pe acest buton ca să scoateți capacul. Iar apoi o să vă arăt cum îl curăț eu. Efectiv, pun degetul în partea aceasta, în așa fel încât lamele îmi stau fixe. Procedez așa deoarece vreau să curăț ambele lame deodată. Voi puteți să faceți așa sau efectiv scoateți pe rând fiecare lamă și o curățați în parte. O să vă arăt prima variantă, iar apoi o să vă arăt și cea de-a doua variantă. Efectiv, pun degetul aici deoarece vreau ca lamele mele să stea fixe, iar apoi cu o pierie, efectiv, vin și curăț lamele. Ok? Apoi vin și în partea aceasta, pun la fel degetul în așa fel încât lamele să stea fixe și curăț. Apoi o să vă arăt și cea de-a doua variantă, când scoatem fiecare cuțit și îl curățăm în parte. Asta este cea de-a doua variantă. Apoi curățăm și în zona aceasta. Ca și tips pentru voi ce nu trebuie să faceți. Să nu puneți ulei în zona aceasta, deoarece uleiul se poate duce în interior, ajunge la motor și se poate arde motorul și trebuie să schimbați. Am pățit acest lucru, am crezut că fac un lucru bun, dar mai tare s-a agravat. Bun, apoi efectiv punem cuțitele la loc, nu are importanță ordinea, apoi curățăm și folia, punem folia la loc și este gata de utilizare. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Este foarte ușor de curățat, după cum ați văzut. Trebuie să aveți grijă să nu curățați foarte agresiv. Încă un aspect ce vreau să vă mai spun. La sfârșit de zi, scoateți această folie și o puneți la dezinfectat, la fel și lamele. Haideți să vă spun cum procedez eu. După fiecare client încerc să mențin în permanență lamele cât mai curate. La sfârșit de zi, scot această folie și aceste două cuțite și le pun la dezinfectat până ziua următoare. Ziua următoare iau această folie și cuțitele, le clătesc foarte bine, iar apoi le usuc, le amplasez, am pus folia și folosesc shaverul. Ca și tips pentru voi, este foarte important să aveți grijă de sculele voastre. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, un share sau să te abonezi aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Până data viitoare!